Dacă vă întreb ceva, că mă întrebați, n-am știți să spun. Da. Dar cazul de rudeni, dacă sunt rudenii, poate să dezvege episcopul să trăiască mai departe? Dacă... Nu poate. Cazul rudenilor, mamă, s-au ramificat. Arborul genealogic al familiei se împarte în 5 părți. Avem pedalul, nu avem dreptul canonic. Rudenile din cuscrie, mamă, din fii adoptiv, dacă ai înfiat un copil. Rudenile colaterale, de sânge, fratele, sora, vărul întâi, 2, 3. Rudenile din dumnezeiescu botez, rudenile spirituale. Și gândiți-vă dumneavoastră că aceste 5 feluri de rudeni, așa, să opresc atâția ani, pus în pradă, doar rudene din cuscrie, mamă. Matai a avut un băiat, l-a însurat. O luat pe fata cu tărie, nu te-ai încuscrit, sunteți cuscrit. Dar dacă moare fata așteluia și băiatul matare are de să-nsoară de nu. El e fata altea, te-ai încuscrit de-am înainte. Și cu celălalt, aici 23 neamări, de nu se polua în căsătorie până la Sfița a 6-a, inclusiv. Rudenile din fii adoptivi, mamă. Ai înfiat un băiat, are drepturi la casa ta, poate nu. Dar dacă băiatul are o soră și o nepoată, dumneata, dacă mai ai alt băiat sau nepot, nu poate lua. Sunteți înscris, asta adică înrudit până la Sfița a 6-a, inclusiv. Rudenile colaterale. Bărbatul cu soție, cununat în biserică, Sfița 1, ei sunt într-un și un suflet înaintea lui Dumnezeu. Un truș și un suflet, da. Fratele cu sora, zonă, Sfița a 2, copilul meu. Unchiul cu nepotul, Sfița a 3, nepotul care ăla. Vere drept, Sfița a 4-a. Vere al 2-lea, Sfița a 6-a. Nu se polua în căsătorie, Doamne fete. Vere al 3-lea, Sfița a 8-a, ăștia se polua în căsătorie. Vere al 3-lea, țineți minte. Deci vă spun, pentru că noi avem dreptul canonic în mână. Apă rudenile, mamă, din dumnezeiescu botez. Da, este? Onoară Mataie botezat o fată. Ți-ai făcut-o fină. Așa e fină, exact fiică cum e fiica matare, care a născut-o mata. Drept. Dar e mai mare. Rudenile spirituale, ca să vă dați seama cât de mare, din dumnezeiescu botez. Dacă s-ar găsi o nebunie ca aceasta, s-o găsit în lumea asta, să trăiască tatăl cu fiică sa. Îi oprit 20 ani din părtășire și el și ea. Dar dacă s-ar trăit nănașul cu fina care o cununat-o, 30 de ani nu se poate împărtăși. Rudenile spirituale sunt mai mari ca cele după. Țineți minte. De rudenile din dumnezeiescu botez nu se lua până la Sfița a 7-a inclusiv, numai cu aprobarea mitropoliei, prin pogorământ. 6 ani. Se pot lua Sfița a 7-a, dar niciodată Sfița a 6-a nu se. Așa să știți, mamă, de ce v-am spus. Poate mai țineți minte, dar să țineți minte. Că mare nu poate delega nici episcopul, nici preotul, nimic. Că dacă îți dă voie să te iei și el neamul, nu-ți merge bine în lumea asta, mamă. Că de viața ai supărări și scârbi. Dar după moarte te duci în focul cel verde, ferească Dumnezeu. Uite, mama sună masă, vrea să mergi la masă, vii foame? Nu, părinte, mai vrem să și plecăm. Părinte, dar dacă eu botez și un băieț și o fată, pot să iei amândoi? Niciodată. Aici, e ca de la voi, de la Moinești. Vorbim de Sfita, nu, vorbim de Sfita Rudenilor și de la voi, de la Moinești, un tânăr și o tânără. Ei că nu au auzit, o spus sărace. Și părinte, dar cu noi cum e?
Noi suntem botezați de cealaltă. Dar nu, frate. Nu. Cineva dacă e Părinte, băietul adică poate dacă băzat de botezi cealaltă o om. fată, Păi nu, dar a dumnealui și un băiat al altuia. N-au voie să ia între ei? Că nu-s frate. Păi asta am întrebat eu, părinte. Dacă Nu, am botezat frate, doi părinte. copii eu. Da, Te-ai mâncat, varga. asta nu e lămurit, părinte. Păi de Nu asta am poți să iei în fiecare botezat de cealaltă nașmă, că N-au strat spiritual, Da? dacă da, Dar dacă nu mare. tragi de sânge, Stai să vă spun cu unul la Moinești acum. Spirituale, adică Mai mari ca frați. mai mari ca frate. Mai mari ca frate de sânge, dacă îți botezat de cealaltă nașmă. Strat spiritual, mamă. De ce ți-o leacă? Ia că de la voi, de la Moinești, anul trecut, au venit doi tineri, și când nu au auzit, bărbatul tot el e mai părinte, dar noi cum e? Și noi suntem bozați de celălalt în an. Și sunteți că, da, uite, avem două fetițe. Băi, băieți, 30 de ani n-aveți voie să vă împărtăși. Dacă vă despărțiți, imediat, rămâne numai cu 3 ani. Să vă pară rău toată viața. Părinte, dacă doi copii se botează într-o aceeași apă, indiferent, altă Nu, n-am. aceea se polua, Aceeași dar apă, nu și e cu cealaltă nănaș. Da. Dacă doi nănaș. Da, și este polua. Părintele zice că stras de mir. Da, așa care se botează în aceeași apă, dar nu de cealaltă nănaș. Nu. La unul nănaș de mei, la unul nănaș de mea. Așa este polua. Fără de cruce. Ce nu-i, Se pot lua, da. Așa, părinte. Dar nu de cealaltă nănaș. Da, da. Că taină mare, dacă e cealaltă nănaș, nu se poate. Hai, mamă, mergem în casă. Un bărbat săracul, i-a murit soția. Asta am trecut, da, se face cineva, să prima dată să vă spovedesc cineva. Și eu rămas doi băieți. El era om în putere, ca să conducă bine gospodăria. O deată femeie, i-a murit bărbat. Înțelegi? O să o Dumnezeu, dacă vreți că... Era cam de seamă cu el. Și la aceea rămas 2 fete. Și el s-a însurat, o lua femeia. S-a cununat după lege. nu pentru vii și nu pentru moarte. Diavolul ce fac? Cât e păi, Un băiet de-a lui, când era acum de 20 ceva de ani, s-a îndrăgit de o soră amăniță. De o soră de asta. Ei, dacă s-au luat, eu devenit frat. Bun. Asta putem să 25 de lei. Și fără să știe părinți, el s-a dus că era pădurar. 40 de lei cu 100 de lei. O făra pe soră sa de acasă. Lasă la mort. Și fata mânița. tot așa, tot 100 de Tot, seama. este nevoie la mort. Și fără să știe cununat, o trăit așa. Tatăl era o rușine mare, a dus preotul, bagă de seamă. Băietul dumneavoastră o luat pe fata dumneavoastră. Fata soției lui. Și-i mare primerzi. Da, mi-o spus mie. El s-a dus pădura și ei era o spătăreasă la un restaurant. Nici nu s-o cununat, nici nimic, dar o trăiau așa. La mort. Auzi, pedeapsa lui Dumnezeu. El era pădurar cooperativ în pădure cu trebuie. El era mare ospătăreasă. El veni în sara, numai după 5 luni de căsătorie. El veni în sara din pădure cu arma în spate. La modern a fost botezat. L-a văzut un urs. Botezat, nu? Ursul are mare ură când vede omul cu arma. Că nu cu arma nu sare la el. Știi că nu poate. De ăștia. Cum era noapte, el venea prin sara și s-a răpezit ursul pe la spate, l-a prins și-a farmat arma, i-a rupt un picior din șold, l-a lăsat acolo mort și cu piciorul cealaltă în gură mergea la deal prin pădure. S-a întâlnit altul. Bă, uite un urs cu un picior de om în mână. Eu auzit răcnind undeva, dar nu știa stilul. Când mă la vale, cine-i pădurarul ca aia? Vai de mine. Și eu ce-o rupt ursul piciorul, era tot farmatul la fată, că păi și-o rupt piciorul. S-o dus după ursul, nu, era mânios. Dacă vinea farmașul pe dâns, s-o temut. Ei ce să facă? Nu-l lăsa mai aici, mă, că vin altul. O pus unul sumanul Când vrei să pui mai departe? și-o luat pe un picior și-o dus pe unde o pute intra o mașină. 100 de lei. Și l-a dus Și în 40 de lei. la restaurant unde era soția lui ospătarea. Și un om mai puțin, nu trebuie să trăiești. Deci, Sau că sunt cum o chema, nu 400 de de la lei cu alte. 100 de lei. Zice,
e seama și-o păță bărbat. Te și-o păță. Asta e altceva. E mândr cu tare, Da, bine. cu coteală. Deci am auzit că l-a mâncat unul. Și cu tare. Nu mai s-o de mașina cu el. Mașina era plină de sânge, toată cu jățânii din ea. Și bărbatul. L-a mâncat unul. Nu mai suferit Dumnezeu mierele astea. El când l-a văzut, o prins cum avea părul lung, și a putut să-ți carmana așa, și o nebunit. Dacă ai pus obietele, S-o stricat de minte. Cine e? Aici e bărbatul. Cum uita cum îi spunea, eu spus cum. O dus-o la Socola, la Iași. O nebunit. Peste 3 zile o murit nebun. Ia ca istoria de păsătoria. Unul mânca. Da. Pe unul l-a mâncat ursul, o farmaș, pe unul a murit nebun la spital. Nu mai suferi Dumnezeu aceste păcate. Totdeauna mai băieți, fată care ala de căsătorie, seama, nu te băga în neamă. Că ai de suferit toată viața. Da, mă.